Bine ați venit la un nou video și în acest video o să ne jucăm iarăși Clash of Clans. Astăzi am făcut, cred că, 4 videouri Clash of Clans. Dar sper că sunteți ok cu asta. Ok, hai să vedem câți mai avem aici. 5, ok, mergem la antrenamentul de ăsta. 4 unul de ăsta și vreo 5 din ăștia. Ok. Nu mutăm asta de aici, că ne deranjează. Și da, episodul 3 n-am vorbit pentru că da, am vrut să încerc să văd dacă funcționează și a funcționat. Cum, bineînțeles, acolo, în fine, acum nu contează. Și apropo, stai să merg aici la info și dacă dau info casa, acolo vedeți tot orașul, așa de sus. Stați, deci e frumos. Cât costă să iei un copac? Mamma mia! Ok. Nu știu că în câte minute ar trebui să filmez, dar... ne jucăm. Da, cam așa este jocul. Ok, pun pe pauză și când trebuie să atacăm, pornesc, ok. Sau știți ceva? Lăsați așa. E mai interesant așa dacă stai și aștepți. Și habar n-am despre ce să vorbesc cu voi. Da. Eu acum stau în camera mea, în patul meu, sub pătură, în întuneric. Și lângă mine este sora mea. Spune ceva. Ciao! Ok, gata, nu spune nimica. Nu cred că te auzi nimeni, dar în fine. Înțelegi cum se joacă jocul ăsta? Nu. Da. Ok, e full. La atac! Atacăm goblinii. Ce să atacăm? Ăstea sau ăștia, Bibi? Goblinii. Oare! Nu vrei să-i ducem online să-i batem cu alții? Ok, hai să vedem ce dracu au cu coclinii ăștia. Hai bă să văd că eu am bărboși, arcași și Bigfoot. Am Bigfoot de la pe Bigfoot, mama mia. Oi, dar ce gălăgie face. E bine. Au 3 canoane tipii ăștia. Nu tragi tu un Goliat al meu. Ok, ăsta, pe tipul ăsta mare îl chemăm Goliat, pe ea îi chemăm arcași și pe ea alți bărboși. Mă rog, las tot lootul. Nu trebuie să pierdem. Vă rog. Nu vreau să pierd. Vreau să câștig tot ce aveți acolo voi. Mamma mia. Mamma mia. Poate fi. Nu, tu ești. Oh my god! Pauză până... Ok, deci am revenit. Yay! Return home. Ok. Oh my god, dacă durează să... Oh, vreau să-mi agradez asta la level... La level... Ce? Asta trebuie să-mi agradez. Oh my god, am nevoie de mai mult spațiu. Asta înseamnă că la loc crocotine, muncitorile. Și nu vreau să aștept, așa cum folosesc diamante, că eu sunt șmecher. Ok, acum cred că am destul spațiu, da, am destul spațiu. Ok. Să antrenăm. Opa, un gigant, un Goliat, 2 arcași și 10 din ăștia. Hai să vedem ce avem aici. Avem un arcaș și 5 bărboși.
Trebuie să-mi fac clanul ăsta. Ea sunt niște buși. Bărbuș. Habar n-am ce să-mi pun aici. Adică aș avea o idee de asta. Mamă. E mare. Eu sunt acum level 5 și da, uite poșta mea. Stai, ce se întâmplă dacă dau replay? Mă uit. Șmecher. Hai să vedem ce am făcut. Asta a fost și unul dintre episoade, dacă vreți să vă uitați toți. Bun. Și am pierdut aici. Să închide. Ce? Ce tare! Uite ce repede merge! Yeee! E foarte! Ce tare! Ok, să mai vedem ceva vechi, chiar vechi. Ceva care nu a fost făcut într-un video. Primul. Hai să vedem attack log. Ăsta nu pot să le replay. Ăsta pot să replay. I won. Ok, replay. Cred că ăsta a fost într-un video. Dar nu contează. Hai să vedem. Yeah. Ok, hai să facem și altceva, nu numai să stăm așa și pe aici așa. Casă! Uite-l pe Goliat acolo, nu vreau. Aș vrea să pauzez, dar las acum. Trei, 2, 1, tada! Ok. Bine. Poște, attack log. I won. I won. Ok, ce să mai facem? N-am nici mai mică idee. Aș vrea să îmi upgradez asta la un următor level, pentru că eu trebuie să primez la următor level. Uata karate! Spirituș. Și eu vreau un spirituș. Ok, hai să vedem ce asta. Și eu vreau asta. Uitați-vă la el cum îmi rog bomba aia. Pregătiți să-i dea un loc. Mamă, ăsta e și mai tare. Stau încă cu din avioane. Ăsta e cel mai tare care vreau eu să-l am. Mamă, dar cât costă să... Oh my god! Cât costă? Să antrenez unul din ăla. I believe I can fly to sky. Și aici vin niște dragă mei. Ok, frumos. Da. Când e full. Hai că mai vreau să fac un atac pe episodul ăsta. Mai vreau să atac pe cineva. Știi ceva? Pauză! Ok, deci se pare că acum funcționează. Deci s-a agrat.
Aha, fine match. Nu prea arată frumos, adică... Ok, hai să mai căutăm un pic. Îmi pare prea periculos. Periculos. Ok, mă bag la asta. Goliat. Luați picuri din aia mov, vă rog, și apărați-l pe Goliat. Goliat! O distrus camera cu pumnul lui. Yeah! Da, are 0 bani. Aha, aha, aha. Ce mai este? No. Oh. Boss Power se numește asta. Și da, se pare că a venit acasă cu mulți bani. Și s-a gătat și banii noștri. Avem aici 3 din ăștia. Și da, cam atât a fost pentru acest episod. Pa, pa!